Încă un rond de fulgeri câștigată. Edi, am văzut că funcționează. Prima informație, aveți 27 de puncte. Dacă de la 41 ai rezolvat-o, nu știu. Nu, am încredere în colegul, 27 nu sunt puține. Sunt puține, da. Sunt Nu, puține. are mai multe. Avea mai multe puncte negre. Bine. 25 de secunde pentru a răspunde la 5 întrebări. Dacă nu știi să răspunzi, pas sau trecem mai departe și ne trecem la final. Sau dacă îmi dai un răspuns sau de sunetul ăsta, înseamnă că de la colegul s-a dat deja și ar fi bine să dai repede un alt răspuns. Am înțeles. Jucăm? Jucăm. Baftă. Să fie. Sunteți bine la punct. Baftă. Am întrebat 100 de români. Dacă tramvaiul din melodie se retrage la depou, cum completez versul Du-mă acasă, măi? Metro. Unde anume își face un piercing cu o adolescentă care vrea să șocheze? În buric. Numește un animal neînfricat. Tigru. Ce fruct sau legumă spotolește setea? Pepene. Ce folosește zilnic un miner? Târnăcopul. Altceva. Hai timp. Casca cu lumină. Ok? Colegii de la producție, îmi pare rău să vă anunț, dar cred că iar ne-au banii omenești. Vrei să vedem? Să vedem. Avem 127 de puncte. Hai mai coci puțin. Dacă tramvaiul de melodie se retrage la depou, cum completez versul? Du-mă acasă, măi, Metro. metro. Bun. Ia să vedem. Avem 27 de puncte. Favorit aici aveam taxi. Apoi metrou, autobuz, troleibuz, trăsură, căruță, trotinetă, limuzină. Unde anume își face un piercing o adolescentă care vrea să șocheze? Tu mi-ai spus? În buric. În buric aveam nas favorit. Apoi în buric. În limbă, în buză, în sprânceană, în cartilajul urechii, în obraz. Numește un animal neînfricat și tu mi-ai spus? Tigru. Tigru. Aveam favorit leu. Apoi? Tigru, lup, pumă, rechin, urs, gorilă, pisică. Ce fruct sau legumă spotolește setea? Tu mi-ai spus? Pepene. Pepene. Ia să vedem. Avem pepene? N-avem? 224 de puncte deja. Portocală favorit, apoi pepene, măr, pară, lămâie, castravete, struguri, nucă de cocos. Ce folosește zilnic un miner? Și tu mi-ai spus? Casca cu lumină. Lumineze. Ok. Favorit, târnăcop. Apoi, lanternă, cască de protecție, lopată, ciocan, salăpetă, picamăr, liftul. Poate să fie 0. Nu e 0. N-are cum să fie 0, ca